Salutare lume, bine ați venit la primul episod din Supraviețuitorii. Da, este primul episod și prima serie din acest canal de YouTube. Da. Mod de joc survival, multe opțiuni. Generează structuri activ, permite comenzi inactiv cu for bonus activ. Nu standard, super plan nu, biomuri mari, așa. Păi, terminat. Ne vedem. Scuzați-mă dacă se aude gălăgie de afară, dar lucrează, nu știu, Havana. Hai repede! Cai! Cât sunt? Oh, am lag. N-am avut ce aici în chest. Înștorțele și începem. Cai, aș vrea să stau aici, îmi place locul. Cred că m-a dat bine aici. Hai, calule. Fii cu minte! Fii cu minte, nesimțitule. Dar n-am pomi. Astea niște flori din astea. De ce n-am skin? A, da, pe versiunea 1.7.9 parcă n-ai skin. Parcă așa au schimbat. Da. Mai bine pe versiunea 1.7.4, 1.7.2 sau altele. N-am po. Sunt mulți cai pe aici. Un sat? Yep. Un sat. Genial. Aici o să ne trăim viața. Salut, domnule. Ești foarte urât. Știai? Știi că ești urât? Știu. Du-te, mă, de aici. Tu ce vrei? Du-te, mă, știu de aici. Stai să le furăm. Ce mai furăm? Asta. Cartofi, dacă au să... Menon, dar n-au stătenii. Au doar cartofi. Uite ce ziceam. E bun loc, să nu mă mai dea niciodată Minecraft într-un loc de ăsta bun, așa, cai cu... Bine, n-am văzut porși astea, dar nici n-am mers. Am mers 3 metri și gata. Fierărie n-are satul? Nu. Ne cred că o să stăm aici. Nu, e prea urât. Sau aici. Nici. Ne luăm o casă. Aici îmi place. Aici, gata. Casa noastră. Aici ne punem. Dăm jos după ăsta. Aici un crafting table. Aici ne punem ăsta. Dă-te mă jos, fraiere. Oricum n-am nevoie de tine. Așa mersi. Aici ne punem chestiile. Sunt pe peaceful? Ah, fuck. O să dăm pe... nu. În al doilea episod o să dăm pe hard, cred. Că încă n-avem nimic și dacă vine moarte. Ce facem? Ia, deci, să țin minte coordonatele ca să vin înapoi. F2. De ce am lag? E mai una aici. Era mai scurt asta.
Asta e frumos. Deci, o să pun ceva, un semn. Uite, pun două părți așa. Bă, ce faci, mă, casa mea? Nu-mi place. Să știi că nu-mi place de tine. O să luăm niște morcovi cu noi. Dar am doar 2. Și cartofi nu. O să facem niște pâinică. Hai. Hai la drum. Deci să știu, deci mă duc spre nord. O să fie cam greu să găsesc. Uite, n-a fost mă greu deloc. Ia uite că și un măgar, bun ăsta. Că îmi pun chestplate-uri. Că mă duc la plimbare. Bun, și aici am o mină cu niște prieteni. Urăsc creeperii. Așa. Și niște trandafiri. Deci dacă am lag-ul ăsta pe single player. Așa. Stai, hai că văd satul.